Este o zi de aleasă bucurie duhovnicească, adunându-ne astăzi aici la Mănăstirea Brâncoveanu, în comuniune duhovnicească la Sfânta Dumnezeiasca Liturghie. După cuvântul Mântuitorului Iisus Hristos, care spune: unde sunt doi sau trei, adunați în numele meu, și eu sunt în mijlocul lor. De aceea, cu atât mai mare este bucuria, cu cât conștientizăm, căci în mijlocul nostru este însăși Mântuitorul nostru, Iisus Hristos. De aceea îi mulțumim că ne-a ajutat să fim astăzi împreună cu El la Sfânta și Dumnezeiasca Liturghie. Și dacă ne-a ajutat să ajungem la Sfânta Liturghie, să căutăm să ne însușim și învățătura Evangheliei a 11-a după Sfintele Rusalii, pe care Biserica drept slăvitoare, astăzi ca o mamă mult iubitoare, ne-o dă nouă tuturor credincioșilor care venim prin Biserică către Dumnezeu Tatăl, către Dumnezeu Fiul, Dumnezeu Duhul Sfânt, apovestiți fiind de purtarea de grijă a Preasfintei de Dumnezeu Răsfătoare. De aceea, în câteva cuvinte, o să căutăm să înțelegem sensul Evangheliei acesteia a datornicului de milostiv, sau, după cum tâlcuiesc unii părinți, a omului neiertător sau a omului nerecunoscător. Înainte de a istorisi pinta aceasta, să putem să înțelegem sensul acestei pericope, pentru că erau ucenicii dornici de a afla mai multe de la Mântuitorul. Și dorința aceasta de a descoperi învățătura Mântuitorului de multe ori îi ducea pe ei către o ispitire a Domnului Hristos. Și această ispitire, și în felul acesta, Mântuitorul a suferit-o din partea ucenicilor săi, pentru că, neștiind Sfinții Apostoli cum să se iubească sau cum să trăiască într-o pace și bună înțelegere, Petru, unul dintre mai mari, era tare întristat că un frate de-a lui îi greșise. Și spune: de câte ori oare să ierte? Oare de 7 ori? Iar Mântuitorul i-a zis: nu de 7 ori, ci se cuvine, Petre, ca de 70 de ori să ierte de 7. Adică se cuvine ca să iertăm nu de 490 de ori, ci se cuvine ca să iertăm de fiecare dată. Și atunci, ca să-i facă să înțeleagă lucrul acesta, le-a spus această pildă, vorbind despre o împărăție a lui Dumnezeu care are să vină. Și în felul acesta le-a spus despre un împărat care a făcut socoteală cu slugile sale. Și socotindu-se cu slugile, i s-a adus un datornic care avea o datorie foarte mare, 10.000 de talanți. Dar neavând de cu ce să plătească, stăpânul a poruncit ca să fie vândut, și el, și femeia, și copiii, și toate câte are, ca să plătească datoria. Dar slujitorul acesta, căzând la picioarele împăratului în genunchi, i s-a închinat zicând: Doamne, îngăduiește-mă și-ți voi plăti ție tot. Iar stăpânul slugii, milostivindu-se de el, i-a dat drumul și a iertat toată datoria. Ieșind sluga de acolo, a găsit pe unul dintre cei ce slujeau cu el, care avea o datorie către el de 100 de dinari. Și punând mâna pe el, îl sugruma zicând: plătește-mi, plătește-mi ce ești dator. Deci, căzând și acela, slugă cu el, înaintea lui îl ruga zicând: îngăduiește-mi și-ți voi plăti. Iar acesta nu voia, ci mergând l-a aruncat în închisoare până ce va plăti toată datoria. Văzând celelalte slugi, cele petrecute, s-au întristat foarte tare
Și venind, au spus stăpânului toate cele întâmplate. Atunci, chemându-l stăpânul, i-a zis: slugă vicleană, toată datoria aceea ce am iertat-o, fiindcă m-ai rugat, nu se cădea oare ca și tu să ai milă de cel împreună slugă cu tine, precum și eu am avut milă de tine? Și mâniindu-se stăpânul, l-a dat în mâna chinuitorilor, până ce îi va plăti toată datoria. Și se încheie pericopa evanghelică, spunând Mântuitorul: tot așa va face și Tatăl meu cel Ceresc, dacă nu veți ierta fiecare fratului său din inimile voastre. Iată ce pildă minunată de iubire și de iertare ne pune înainte Sfânta Evanghelie. Să nu credeți că se referă numai la bani și la valori materiale. Ca să putem să înțelegem diferența dintre valorile materiale și spirituale, în Sfânta Scriptură spune: ce va folosi omului de va câștiga lumea întreagă dacă sufletul său și-l va pierde. Dar ca să facem o raportare la valorile materiale despre care vorbește Evanghelia, să înțelegem ce valoare avea un dinar, ce valoare aveau talanții. Un dinar avea greutatea 4,5 grame de argint, 100 de dinari erau 450 de grame de argint. În banii noștri, calculat în zilele noastre, valorau aproape 280 de euro. Un dinar mai era prețul unei zile de muncă, iar 100 de dinari erau 100 de zile de muncă. Un talent avea valoarea 43,620 de kilograme de argint. 10.000 de talanți aveau valoarea a 436 de tone și 200 de kilograme de argint, iar în euro avea o valoare de 274 de milioane de euro, o valoare foarte mare, inestimabil de mare. În zile de muncă, un talent avea 600 de dinari, ceea ce însemna 6 milioane de zile de muncă, aproape 16 ani de muncă neîncetată. Iată, am spus aceste lucruri ca să ne facem înțeleși în cât i-a fost iertat primului slujitor și cât trebuia el să ierte fratului său care îi greșise. Am rostit împreună rugăciunea Tatăl nostru. Și Tatăl nostru spunem: și ne iartă nouă greșelile precum și noi iertăm greșiților. Dar de fapt spun tâlcuitorii biblici că nu e vorba doar de greșeli, ci e vorba de datoriile noastre și de datornicii noștri. Datoriile noastre care se cuvine să ni le împlinim și de datornicii noștri care se cuvine ca să iertăm. Există în popor, după cum știți, acea expresie: te iert, dar nu te uit. De aceea, atunci când spunem rugăciunea Tatăl nostru, se cuvine ca să luăm aminte la ceea ce rostim și după ce i s-a iertat tot, aceluia din Evanghelia de astăzi, să înțelegem că de fapt el trebuia să schimbe atitudinea. El trebuia să caute să aibă și el milă cu cel slugă ca și el și de asemenea să-l ierte pe cel care era dator către el. Dar deodată din creditor ce era, el a devenit un debitor. Din cel care avea o mare datorie, a devenit cel căruia avea să îi se dea, cel care avea să aștepte. Dar ceea ce aștepta el era de o valoare foarte mică, iar ceea ce trebuia el să dea era de o valoare foarte mare. 10.000 de talanți traduc părinții bisericii ca fiind valoarea inestimabilă a libertății cu care Dumnezeu ne înzestrează pe noi oamenii. Libertate pe care Dumnezeu ne-o dă fiecăruia ca cel mai mare preț cu care ne binecuvintează. Libertate prin care noi putem să ne îngrijim de cursul vieții și existenței noastre. Putem să avem grijă de sănătatea noastră, putem să ne desfășurăm activitățile noastre.
Dar adevărata valoare a libertății noastre constă în ceea ce poate noi nici nu mai luăm în seamă. Noi nici nu mai băgăm în seamă de cele ce Dumnezeu le-a făcut atât de minunat în lăuntrurile noastre, încât taina aceasta a omului omenesc este o adevărată taină și a științei la care încă n-au ajuns să o descopere totalitate. De aceea, organele noastre lăuntrice, inima, rinichii, plămânii și toate celelalte sunt încă niște binecuvântări mari date de Dumnezeu nouă oamenilor, dar binecuvântări pe care noi nu ajungem să le prețuim decât atunci când ajunge să se îmbolnăvească unul dintre mădularele noastre. Nu ne dăm seama de valoarea aceasta mare ce Dumnezeu a pus-o în noi decât atunci când simțim o neregulă cu inima noastră, cu plămânii noștri, cu rinichii sau cu orice mădular al corpului nostru. Atunci abia ajungem să ne dăm seama cât de multă importanță trebuie să acordăm stării noastre de sănătate, cât de mult trebuie să fim atenți la felul în care noi ne ducem viața. Pentru că un proverb popular spune foarte frumos: de multe ori groapa ne-o săpăm cu proprii noștri dinți. Și atunci, important este ca să fim atenți la felul în care ne ducem existența noastră. Pentru că valoarea omului, exprimată în libertate și prin sănătatea cu care Dumnezeu îl binecuvintează, este o valoare inexprimabilă atât în conștiința lui cât și înaintea lui Dumnezeu. Și în felul acesta, conștientizând darul de sănătate ce omul îl are primit de la Dumnezeu, înțelege că pentru el nu poate, după cum spune Sfânta Scriptură, să mai adauge staturii sale un cot sau să facă un fir de păr alb sau negru. Și trebuie să fie recunoscător și mulțumitor pentru ceea ce a dat Dumnezeu. Dar prin neglijența noastră a oamenilor putem să împuținăm darul binecuvântat al vieții cu care ne-a înzestrat Dumnezeu și în felul acesta să ajungem să ne vătămăm nouă înșine existența. Ajungem ca să ne periclităm viața noastră prin negrija ce o avem față de existența noastră, prin felul în care nu îngrijim de sănătatea noastră sau prin felul în care nu ascultăm de poruncile și de învățătura lui Dumnezeu și a Bisericii. Pentru că toate acestea nu sunt decât lucruri care să ne apropie mai mult de Împărăția lui Dumnezeu. Dar pentru câți dintre noi Împărăția lui Dumnezeu mai este o țintă la care am vrea să ajungem? Sau câți dintre noi mai putem să înțelegem valoarea aceasta a iertării exprimată în cei 10.000 de talari sau ne gândim numai la cifrele acelea astronomice despre care am vorbit mai devreme ca o valoare materială a iertării ce a primit-o sluga aceea. De aceea, sensul acestei Evanghelii nu este despre cele materiale, ci este despre cele spirituale. Și atunci, luând seama la lucrul acesta, să luăm aminte la ceea ce Dumnezeu dorește de la noi, de la ceea ce Dumnezeu vrea ca să facem cu viața și cu existența noastră. Pentru că, de multe ori, poate suntem în postura celui iertat, dar și de mai multe ori suntem puși în postura celui ce trebuie ca să ierte. Și atunci, socotim că pricina neliniștii sau a tulburării noastre vine de la celălalt. Pricina neîmplinirii noastre vine de la alții. Și nu putem să vedem în noi vina pentru nereușitele ce le avem sau pentru lucrurile neplăcute prin care trece viața și existența noastră. Și acestea toate nu sunt altceva decât o lipsă a cunoașterii noastre, a bunătății milostivului Dumnezeu. Pentru că, așa cum spunea cuvântul Evangheliei, că s-a năpustit la grumazul slugii și l-a strâns pentru ca să-i plătească ceea ce este dator, cel care se repede are mâinile încolăcite peste gâtul celui datornic, peste gâtul aproapelui său, iar mâinile lui și mintea lui sunt ocupate cu datoria ce o
aproapelui nostru, așa să știți că ne va purta și Dumnezeu nouă de grijă. Cum vom ierta noi aproapelui nostru, să știți că așa va ierta și Dumnezeu nouă. De aceea, felul în care noi viețuim, dacă suntem bucuroși sau triști, vine din atitudinea pe care noi o avem în relațiile dintre noi. Și spuneați foarte frumos Sfântul Paisie Aghioritul, fiecare vede lucrurile potrivit staturii sale duhovnicești. Să căutăm să înțelegem, căci așezarea noastră este cea care dă și valoarea existenței noastre. Sau după cum spunea Sfântul Isaxiu, că o mână de nisip, dacă cade în ocean, așa sunt păcatele a toată omenirea față de îndurarea și milăstivirea lui Dumnezeu. Și atunci, dacă marea milăstivirea lui Dumnezeu este cea pe care o căutăm și ne recunoaștem înaintea lui Dumnezeu mulțimea păcatelor noastre, credincios este ca să ne curățească, să ne ierte de toate. De aceea, fiind la Mănăstirea Sâmbătă, aducându-ne aminte de Părintele Teofil Părian, avea o vorbă foarte frumoasă Părintele și spunea: bucuria trebuie să izbunească din credință, din convingere, din conștiință că Dumnezeu este aproape mereu și ne ajută mereu în urmare. Iar Părintele Arsenie Papacioc spunea: nu se supără Dumnezeu pe greșelile noastre atât de mult cât se supără dacă suntem nepăsători față de ceea ce avem de făcut. Sfântul Ioan Gură de Aur venea și completa: Dumnezeu este întotdeauna cu noi, dar omul trăiește ca și cum Dumnezeu ar fi atât de departe de el. Și atunci să căutăm să luăm aminte, căci de fapt Dumnezeu ne vrea atât de aproape, iar Părintele Arsenie Boca spunea: până nu-L găsește omul pe Dumnezeu, nu se află nici pe sine, nu găsește nici sensul vieții sale, nu găsește nici sensul existenței sau al lumii. De aceea, să căutăm să înțelegem că Dumnezeu în bunătatea Lui toate le face pentru noi și a noastră mântuire. Și așa cum fiind zi de duminică și nădăjduim că măcar rugăciunile zilelor săptămânii le trec prin fața ochilor, în rugăciunea zilei de duminică spunea așa: mulțumesc, Doamne, din toată inima pentru bunătățile ce-mi trimiți mie în toate zilele. Mulțumesc, Doamne, pentru răbdarea Ta cea mare, că nu ai pedepsit după mulțimea păcatelor mele, ci aștepți căința mea ca un iertător atot bun și îndurat al lui Dumnezeu